Bună ziua! Bine ați venit! Mă bucur să vă văd în număr atât de mare aici. Eu sunt Bianca și sunt gazda dumneavoastră astăzi. Locul acesta în care vă aflați este Vila Luminița, este o vilă istorică pentru orașul Sinaia, care din octombrie găzduiește fundația Roots Hub, care își propune să ajute comunitatea locală prin diferite cursuri, ateliere pentru copii, adolescenți, dar și pentru adulți, atât din sfera cultural-artistică, cât și din sfera mai realistă, ca să spun așa, unde organizăm diferite cursuri și de la robotică, dezvoltare personală, pictură, clase de citit. Și scopul nostru este să transformăm așa Sinaia și să îi aducem mai multă vitalitate, prin care să sperăm noi să ținem sinaienii aproape, fie să vină, fie să revină în oraș. Mă bucur tare mult că astăzi suntem gazda unui prim eveniment cultural-artistic aici în Sinaia, în care aniversăm 25 de ani de la debutul literar al Cătălinei Ene Onea și se fac 25 de ani de când a publicat prima carte, Jocul Silabelor, cu prefață de Ana Blandiana, iar astăzi ne-au pregătit ceva inedit, un recital de poezie, eseu, cu muzică de pian pe fundal, muzică de pian realizată de către Cristian Duca, pianist și profesor, și totodată cu proiecții grafice realizate de Bianca Preda, care este licențiată la UNATC în grafică. În primul rând, vă rog să vă dați telefoanele mobile pe silențios sau să le închideți, ca să vă puteți bucura cât se poate de acest spectacol și să fiți deschiși, uitați, iese și soarele, ca să ne încălzească așa inima, și vă doresc să vă bucurați cât se poate de mult de acest eveniment inedit. O să invit alături de noi pe Cătălina și pe Cristian să se alăture pe scenă și să ne bucurăm împreună. Vă mulțumesc! Eu sunt omul care se naște. Eu sunt omul care trăiește. Eu sunt omul care iubește. Eu sunt omul care moare. Aceasta e viața omului. Se naște, iubește și moare. Și mii de secunde s-au scurs în eter de când ultima slovă a fost așternută aici. Și câte mii și mii de elemente minuscule sau majuscule au vibrat în lume de atunci. Nanosecundele chiar s-au spart în fragmente infinite de euforie, iar timpul s-a dilatat și comprimat în același timp, construindu-și pentru mine o nouă matrice. Timpul adevărului, timpul iubirii,
timpul vieții, anotimpul fericirii. Am înghițit chiar și cioburile trecutului într-un lichior cu uită și iartă, iar acum respir moleculele de oxigen din aer cu și mai multă pasiune, cu și mai multă iubire, forță dezlănțuită de gândul celor 25 de ani pe care mi-am evaluat de curând. Și mii și mii de alte lucruri frumoase s-au mai întâmplat în tot acest răstimp, dar mie acum nu-mi vine în minte decât să strig că nu mai spun ca altădată. Mi-e dor să pot să nu mai fie dor de mine. Căci acest mine e acest eu, regăsit și ținut în frâul propriului său elan de viață inedit. Acum, mi-e dor să știu cum e să nu-ți mai fie dor decât de ziua de azi, de clipa de acum. Au! A țipat litera. M-am întors în spațiu. Materia era fragmentată. Timpul era dezgolit. Întinderea era limitată. Au! A țipat litera. Motivul operei este viața. Cuvintele se descompun pe frontispiciul existenței. Au! Au! A țipat litera. Și chiar pe mine mă doare lexicul dezmembrat al naturii. Ne plimbăm în jurul cuvintelor în excursiile noastre cotidiene. Până acum am traversat marea limbilor clasice și oceanul limbilor contemporane. Azi, noi suntem magelani ai cuvintelor, înconjurând pământul de silabe, în încercarea de a descoperi vocabularul limbii unice, universale. Der Engel sprach mir grün im Schlaf, der Wind weht, nur wenn das Herz allein und trist nach Winter fragt. Die blauen Töne deines Balladetraums, verknüpft, verbunden, aber nicht vergessen, streicheln nun schon den morgens süßen Raum. There is no greater truth than the truth of your thoughts, reflecting upon the mirror of my soul, dancing, flying, craving together for one last piece of happiness, in the complete symbiosis of being sure of and knowing nothing about. The color of my dreams whispers your name in the depth of the morning, painfully caressing my desire. The evergreen child in me awakes from the rusty sleep it was forced to, and breathes again through the power of tomorrow. There's no greater truth than the truth of my newborn thoughts that only yesterday seemed so far and lost, forgotten, hidden in the shadow of, I wonder, when all this time they were only one heartbeat away. Mi alma fluye al fondo de tus ojos azules y tristes. No me dejes nunca, nunca más perderme en tus palabras fluidas que sueñan como el viento del norte.
Mi pelo negro abraza tu cuerpo y mi cuerpo ama tu ser, que me mira y me columpia de nuevo con cada onda sonora. Tus brazos líquidos acarician mis recuerdos y tus movimientos de caderas musitan la imagen del futuro. Pero mis labios, hambrientos de ti, no escuchan más, no esperan más, no se frenan más. Ellos solamente quieren besar tu cara acuática, tu ente marino, tu cromo en reflejo del cielo. No me dejes nunca, nunca más perderme en tus palabras fluidas que sueñan como el viento del norte, porque después tendré más hambre de devorarte y querer tenerte solo para mí. Mă așez lângă pietre și plâng. Cobor suspinele în pământ. Viața mi-o transform în gând. Am devenit un simplu cânt. Se spune că înainte de a putea vorbi, copilul cântă, iar înainte de a merge, copilul dansează. Înainte de a învăța rațional orice fel de noțiune despre note muzicale sau mișcare, noi avem înnăscute, purtăm deja cu noi muzica și dansul. Două elemente care vin chiar din natură și care simulează natural trupului și sufletului nostru. Problema, sau poate chiar greșeala, este că în timp le neglijăm. Ne facem oameni mari, ne luăm cu altele și deseori în viața cotidiană, mai ales dacă nu suntem muzicieni sau dansatori de profesie, ne spunem că nu mai avem timp de joaca asta de copii, copiii de odinioară. Întrebare spontană și posibil retorică. Oare de aceea artiștii se spune că își păstrează întotdeauna sufletul de copil? Câtă libertate îți poate oferi dansul, cât spațiu pentru a-ți întinde aripile, pentru a-ți lua elan în zborul spre adevărata matcă a trupului, a sufletului. Iar filozofia dansului este cel puțin la fel de fascinantă ca și dansul filozofiei. Servăm prin dans, iubim prin dans, suferim prin dans. Dansul, la fel ca timpul, poate vindeca, oplodi rănile, pansa grijile, însenina privirea, limpezi mintea. Desigur, dansul merge mână-mână cu muzica, dar se poate dansa chiar și fără muzică. Dansul e un rit de trecere. Te transpune într-o altă lume ca o punte suspendată între pământul atins de picioare și cerul în care se scaldă sufletul tău. Și cu fiecare trecere ne apropiem din ce în ce mai mult de începuturi, de bucuria vibrației primordiale, a transformării neexistenței în existență cu suflare divină, a acelui Big Bang în care undele gravitaționale care ne guvernează universul unesc spațiul cu timpul într-un continuum spațio-temporal în care totul este mișcare. Suntem noi înșine mișcare, zămisliți din însuflețirea lutului,
mutați din paradis, răstigniți pe vârful Golgotei, coborâți în mormânt, urcați la cer. Corpul nostru este în permanentă mișcare, impulsuri nervoase, bătăile inimii, circulația sângelui și chiar și în tăcere putem mișca inima cuiva. Am scris în inima mea numele tău. Soarele mi-a mângâiat obrazul aprobator, iar marea mi-a șoptit și pescărușii au strigat în zare numele tău. Plutea parcă deasupra, purtat ușor de vânt, și în aer respiram numele tău. Era chemare și ecou, era tăcere, foșnet, strigăt, era răspunsul la de-ceul sufletului meu. Numele tău. Uneori mi-e dor de mine și de vremuri care nici n-au fost. E atunci când mă doare vibrația gândului tău, ca o coardă de harpă ciupită din întâmplare. Dacă îți ofer un măr, să nu muști din el. E ca și cum ți-aș oferi o floare, o margaretă, și tu i-ai rupe petalele. Deschide ochiul din palmă și privește cerul, ca printr-o lentilă a inimii tale. Vei vedea că inima mea este chiar steaua din depărtare. Nu o lăsa să se stingă fără dragostea ta. Tu mi-ai poluat aerul cu însăși ființa ta, împrăștiat în tot ce mă înconjoară. Ești ceața mea persistență, necesară ca zborul. Ești albastrul meu, încă nedizolvat în lumina iubirii. Mi-ești dimineață și mi-ești seară, mi-ești clipă dulce și amară, mi-ești fereastră deschisă în a timpului cămară. Tu ești de fapt cerneala vărsată pe fundalul nopților de vară. De la mine până la tine mai e timp preț de o sărutare, de încă o întrebare. Îmi las gândurile să cadă în palma arcuită ca niște petale de flori. Ce păcat că doar florile gândului trecut mai aveau parfumul gândurilor tale. Trecutau lungi regrete călătoare de-a lungul multor gări în depărtare. Trecutau clipe lungi ce s-au prelins pe retina mioapă a timpului. Învins. Trecutau zile și cu ele glasuri. Trecutau nopți cu ele impasuri. Trecutau guri cu ele săruturi. Trecutau inimi purtate de fluturi. Fugiră parcă toate, amenințătoare, amintiri cutremurătoare și lacrimi ca în vid, necuvântătoare. Trecutau toate și cu toate noi, alungați dintr-o gară, cufundată în ploi. Când ai spus ultima oară te iubesc? Te quiero? I love you? Se agapau?
Je t'aime. Când ați simțit ultima dată că vi se pogoară cerul în suflet și că totul în jur este armonie, încântare, înălțare, că universul devine mult prea mic pentru senzația mare care vă dă târcoale, că soarele însuși vă stăruiește în suflet, că luna cea plină vi se ascunde în surâs, că râde chiar și lacul în iarnă înghețat? Când v-ați gândit ultima dată cu adevărat la dragoste? Da, dragoste, cu literă mare. Emoția primului te iubesc, venit parcă de dincolo de tine și spus persoanei care nu înțelegi ce face cu inima ta. Ori surpriza acelui te iubesc, auzit în cel mai neașteptat moment posibil, ca de exemplu când îți cauți mărunțiși să plătești o legătură de pătrunjel la piață, sau când aștepți plictisit la semafor, într-o intersecție prăfuită, poate chiar în mijlocul străzii, într-o zi de joi. Lacrimile de fericire, când vezi cum se deschide în fața ta un întreg univers de culori, lumini, sunete de care habar nu aveai, de parcă de-abia atunci începi să trăiești cu adevărat. Și totul ți se pare mai bun, mai frumos. Deodată, viața ți se desface în mii de nuanțe, un evantai de stări transpuse în cuvinte ca o sinestezie care te-a captivat într-o bulă în care totul parcă devine posibil. Și dacă bula poate fi chiar lumea reală? Aceasta e întrebarea ispită care paște la colț de sentiment. O întrebare legitimă, dar cu răspuns diferit pentru fiecare dintre noi. Uneori, bula se transformă în noua realitate îmbrățișată în daul absolut, rostit în fața lui Dumnezeu. Alteori, ea rămâne doar o bulă, dar efectul ei binefăcător nu este cu nimic mai prejos. Ba din contră, ea îți poate da și mai multă încredere în tine însuți, devenind fundalul pe care se clădește mai apoi lumea din exterior, lume pe care o trăiești cu și mai multă bucurie și cu entuziasm, o trambulină, o rampă de lansare, uneori chiar neștiind prea bine încotro și de cele mai multe ori fără plasă de salvare. Un risc care însă vine la pachet cu ceea ce numim dragoste. Upon the breath of my purple soul, here comes the rain from the depths of tomorrow. Love is not a contract, he said, paraphrasing the lyrics of a pop song she didn't know back then. And you know what, she thought? He's right. Because true love does not make you do things. True love does not have an expiration or a validation date. True love is just there for you whenever you need to rediscover yourself in the colors of your own rainbow. True love is there in you, whispering your lullaby you want to hear in the morning of your dreamless night, caressing your shoulders after a long walk through the meanders of your restless heart, and kissing you up into the sky to places you've never thought you'd dream to aspire. Eres importante, chica, he also said. And by that, he's made her realize that love does come in different shapes and is indeed much more than words could ever express. Sin duda eres tú el espejo de mis pensamientos, el relato de mis recuerdos, el oído de mis angustias. Tu sangre palpita mi sangre en la armonía cromática de los sentimientos y mis ojos te piden mudos que te quedes hasta el comienzo del mundo. Bajando de tu cielo,
me has encontrado en mi país inventado. Me has enseñado a volar, a amar y olvidar. Descubrí el alma del universo, reinventé mi mundo azul y me dejé caer en las manos de la vida. Amo el olor fresco de tus mañanas. Sueño con las olas negras de la noche. Bailo con tus ojos ideales en el festival de los seres. No quiero que te vayas. No sé si te puedes quedar. El nuevo comienzo del mundo sigue cantando. Sin duda, eres tú. El relato de mis pensamientos. El espejo de mis recuerdos. El eco de mis angustias. Verschneit meine Sehnsucht nach dir. Lange Zwischenzeiten verbringen ihre Ewigkeit in der Freude des Jetzt. Die Natur entdeckt ihre Matrix. Junge Atome im Nukleus vom Gesang. Gewagt, gesagt, gegeben, meine Liebe. Eindeutig ist voll boring, Baby, sagten wir. Dabei ist einfach schön, befreiend. Es kommt mir so vor, dass wir uns schon eine Ewigkeit kennen, sagen zu können. Ohne Frust, ohne Angst. Beginn unserer Zweisamkeit. Nu, n-am să te uit. Mă auzi? N-am să te uit. N-am să te uit pentru că ai uitat că aniversarea mea este în fiecare zi cu lună nouă și că discul lunii este felia de tort pe care ți-aș oferi eu. N-am să te uit. Nu, n-am să te uit. Tu mi-ai spus să te uit, dar eu n-am să te uit. Eu una, de lună, m-am simțit mereu protejată. Purtată pe brațe, în clipe în care poate simțeam că nu mai pot sau că nu mai vreau. Luna mi s-a oferit ca o plasă de salvare, un pat de pene moi, oricând gata să amortizeze șocul, să înfunde greutatea, să estompeze strigătul. Luna m-a salvat. De dorul acela insuportabil de viu, de amintirile acelea dureros de prezente, de gândul meu rebel, furișându-se mereu către frânturi irecuperabile de timp unic, ireversibil trecut. Luna mi s-a conturat ca formă de fericire, chiar și micul pandantiv sub formă de lună, întreținându-mi iluzia că suntem mai aproape decât cer, decât credem, că suntem și noi toți o mică parte din celest. Am cunoscut luna ca leagăn al fericirii, fiind ea însăși leagănul lumii, dând elanul de a trăi, de a visa, curajul de a încerca să-ți pui visurile în practică, de a nu avea teamă să te avânți în viață. M-am apropiat atât de mult de lună, i-am propovăduit chiar ființa, până când la un moment dat, într-un anumit context de viață, am fost eu însămi identificată cu luna. Poate cel mai onorant statut care mi s-a atribuit vreodată. Iar dacă voi avea o fetiță, mi-ar plăcea să o cheme Luna. Sunt conștientă de responsabilitatea pe care o poartă cu sine acest nume și nu aș vrea să fac nicio presiune asupra copilului meu, să-l forțez să se apropie de un anumit model sau să aibă o anumită fire. Mi-aș dori însă ca Luna să o protejeze și să ilumineze viața cel puțin așa cum o
Ascultă-ți luna. Am citit pe o carte donată în căsuțele atât de inspirate ale clubului de lectură din Câmpina. Un cititor a respectat îndemnul de a lăsa un mesaj pentru cei ce vor găsi și vor citi cartea donată. Un fel de book sharing, după principiul sharing is caring. Ascultă-ți luna așadar. Și aș adăuga eu, citește-ți întreaga viață scăldată în soare. Și credeți-mă, știu ce spun, căci luna is my middle name. Mă strânge miezul nopții în pânza lui cea strâmtă, imagine în reflexie a somnului de veci. Doar viața mea va mai spera pentru mine cândva, căci gândul se scufundă, iar ochiul suspină. Glasul pictează silabe moarte. Doar viața mea va fi existat pentru mine cândva. Tăcerea se sparge în gânduri, iar gândurile mor răstignite pe pietre. Viața se transformă în poveste. Povestea devine un imens carusel, limitat în spațiu de soartă. Timpul joacă la ruletă viitorul, când trecutul apune estompat de prezent. Prezentul tace. Tăcerea se sparge în gânduri. Văd priviri pe timpane și aud clopote bătând în retină. Poezia deasupra își întinde aripa, înmuiată în cerneală roșie. Nimic nu mai este ca odată. Pentru că atunci, în mii și mii de curcubeie, zâmbetul meu era pereche cu al tău, iar poezia nu sângera de dorul clipelor pierdute. Plânsul ne însoțește toată viața. Uneori lacrimile curg pe fața văzută a ochiului deschisă luminii, prelingându-se pe obraz, filtrate de gele. De cele mai multe ori însă, lacrimile trec dincolo, pe fața nevăzută a ochiului, strângându-se în suflet. Murim câte puțin cu fiecare lacrimă a noastră, dar renaștem de fiecare dată când lacrima se face înțeleasă. Într-un univers brâncușian, toți suntem pe rând, fiecare dintre sculpturi. Câte un zbor întrupat, câte o idee încremenită în piatră, în esența unui ou de măiastră. Dar mai ales noi doi, dragul meu. Noi suntem poarta sărutului, prin care lumina trece în fiecare zi. Trece să se odihnească o clipă la masa tăcerii, la cina cea de taină, după care se răstignește pe crucea infinită a lumii, până la judecata de apoi.
În ziua cu cele 4 anotimpuri, așteptam să răsară soarele din cele 4 zări deodată. Și știam că Tu vei veni, Doamne, lăsând toate ploile în urma Ta. Era ca și cum mă aflam în centrul universului, ca în centrul unui ochi atot știutor. Această primăvară care îmi cântă la fereastră îmi adună dorurile risipite în flori și mă cheamă acolo, în zarea ei senină. Topit, oțelul albastru al cerului îmi curge prin vene ca un râu dornic de o altă matcă. Vara, marea m-a intimidat întotdeauna cu aspectul ei de zeitate păgână, pe altarul căreia sacrific acum trupul de silfidă al acestei clipe. Lumina zilei de toamnă, de culoarea mierii revărsându-se din fagure, îmi curge prin sânge, îmbogățindu-l cu boabe de chihlimbar. Mai am un pas și mă voi întoarce în regnul vegetal. E toamnă, iar. În singurătatea iernii, liniștea zăpezii e orbitoare. Mi-ar trebui lentila protectoare a privirii tale. N-ar fi corect să tac. N-ar fi corect să joc rolul mutului într-un film tocmai de mine regizat. Și atunci compun. Compun cu efervescență. Compun noul scenariu pe care îl joacă sufletul meu. Joc biliard cu sufletul meu. Joc biliard cu sufletul meu. Eu am striatele. Stau cuvântul între mâini. Alunecă frânturi din el și înscriu 2 striate deodată. Wow! Cerul plânge. Picături de nori curg în părul meu. Părul meu plânge. Părul meu plouă. Meditez. Între timp, sufletul înscrie. Au mai rămas doar striatele mele. Mă unduiesc ușor, fixez axa timpului pe post de tac, simt cum mă dor umerii lui Atlas și a căzut neagra. Am pierdut. Se pare că am jucat în locul sufletului. Dar ce spun eu aici? E absurd. Doar eu însă sunt sufletul. Jocul s-a terminat sau poate că nu, dar eu am câștigat. Am câștigat fiecare zi de mâine, care se fixează în mine și devine eu. Eu sunt mâine.
pururea azi. Iubește veșnicia din mine, îmi strigă cu putere sufletul în ziua veșnică, ziua cu cele 4 anotimpuri. Iar replica lui preferată este: tot ce mă înconjoară e fericirea mea. Fericirea mea? A mea? Mă auziți? Nu pot să-mi dau seama totuși unde se duce fericirea. La stânga sau la dreapta de mine? Cine îmi șoptește pietre în ureche? Zidul dintre mine se înalță sau se surmă? Merg, alerg, iubesc, doresc, trăiesc, respir. Lângă plămân pulsează inima, iar eu pulsez alături într-un știmung indefinit în care ea, noua mea viață, și ea, fericirea, cântă în duet. Eu, vocea a treia, într-un concert de foșnet de pungi, visez în gama lui si bemol fiorul corzilor de ieri. Mă doare capul. Poate de la prea multă cafea, adică nu, cappuccino, cu rom, pe lângă downhill-ul de la el, cel care îmi dă bătăi de puls mărite, contracții dureroase de nervi, cu rupere de sinapse și axon de iluzii, scoase de la naftalină și parfumate cu mici nebunii drăgostoase. La stânga sau la dreapta de mine? Văd verde și totuși e cerul. Mă îmbrac în mine și miros castanii. Nu a plecat dirijorul, nu-i așa? Mă doare capul. Poate de la prea multă concentrare, adică nu, încordare cu rom, pe lângă pulsul mărit și viața din batista parfumată. Ochii mi se scufundă de-a dreptul, înfundați în ploapele tumefiate de prea mult hormon folicular cu rom. Aș vrea să fug, aș vrea să zbor, să cânt, să mor de plăcere într-un concert al lumii fără granițe. Aș vrea să urlu, să cânt fericirea, să umplu văzduhul cu sufletul meu încărcat de prea multă cafea, adică nu, cappuccino, cu rom și cu downhill de la el, cel care îmi dă bătăi de cap și lumea întreagă peste cap. Aud din nou vibrațiile în aer din trupul meu, simt sângele oxigenându-mi plămânii, aud calciul fixându-mi se în sfârșit în oase. Acum e momentul. La stânga sau la dreapta de mine? Arunc vioara. Gata. Fără concert în seara asta. Nici mâna nu mă ascultă, nici urechile nu mi le mai simt, nici măcar timpul nu-l mai aud. Cerul e verde, pungile au orchestră, iar eu aud pietre. Gata, stop! Spuneți-mi, vă rog, la stânga sau la dreapta de mine? Vă întreb cu râsete de foc, la stânga sau la dreapta de mine? Eu mă încăpățânez totuși, dincolo de episodul de nebunie, care m-a adus poate puțin cu picioarele pe pământul noului tărâm, după ședința de la levitație spre transcendentul trăirilor, poate un rău necesar, să cred în continuare în puterea fără margini a lui 3. Căci 3 nu e doar o cifră, iar 33 nu e doar un număr. Este expresia fidelă a ceea ce am ales eu să văd și să cred încă de la o vârstă foarte fragedă. Pentru că, de fapt, 3 m-a ales pe mine. El mi s-a arătat ca stare de bine și de frumos, fără ca eu să-l caut. L-am îmbrățișat doar cu brațele larg deschise, deschizându-mi totodată și sufletul. Iar asta mi-a făcut viața mai frumoasă, tocmai pentru că a fost un crez izvorât din sinceritate și autenticitate. Așa că, indiferent dacă uneori
O alăturare de cifre de 3 pe o plăcuță de înmatriculare nu este nimic altceva decât o combinație aleatorie generată de un program pe calculator, fără suflet și fără creier. Sufletul meu va vibra în continuare la vederea unui 33, șoptind măcar, dacă nu chiar strigând, 3-3, fericirea mea, pe care eu chiar am văzut-o cândva, îmbrăcând forma lui 333 și am trăit-o pe pielea mea, sub diverse combinații și permutări de 3 luate câte 3, ajutându-mă astfel să devin eu însămi, atât pentru mine, cât și pentru altcineva, fie doar și pentru o clipă suspendată în timp. 3-3, fericirea mea. A fost odată ca niciodată un vers de soare cu aromă de ciocolată, pierdut de vântul din furtuna răstălmăcită, ajuns pe culmi de rouă proaspătă, de-abia înmugurită. Văzu o fată, o tânără crăiasă, oftând de dorul lumii de acasă. Ochii erau raze, gura ca o văpaie, înălțându-și focul spre cerul peste care ploaia curgea cu stropii ei, cu stropii grei de depărtare și suspin. Frumoasă crăiasă, grăi versul de soare, te văd atât de tristă, atât de îngândurată. Îmi stă oare în putință să-ți mângâi suferința, să-ți redau credința în vremuri și mai bune, în gânduri liniștite? Aici sunt pentru tine și îți ascult cerința. Fata, cum îl zări, de-ndată trăsări, cu ochii ei de raze, în rimă îl privi și-i răspunse calm, cu vocea cristalină: te vrei să mă ajuți? Ia-mă cu tine în soare, la margine de lume, acolo unde marea se spală de păcate, iar cerul reînvie în nouă libertate. Am vrut să fiu acasă, dar fizic nu se poate. Așa când croiesc drumul spre noi dimensiuni, acasă e o stare, acasă e un verb, clădit pe sentimente salvate din uitare. Te-ai pierdut de furtună și ai ajuns la mine. Voi fi eu ploaia care te crește nou și bun, iar dacă mă crotești, împreună om zămisli făpturi de cer minunate, născute pentru a arăta lumii întregi ce înseamnă a iubi. Versul o îmbrățișă cu toată ființa sa, o luă de subțioară și ușor o ridică și zborul lui de vers o duse în regatul cerului luminat, unde crăiasa tristă pe loc se înveseli, iar din a sa fericire o lacrimă încolți. Versul cel de soare, văzând-o cum alunecă pe chipul minunat, se aplecă spre fată și lacrima-i sorbi, iar din îmbrățișarea celor două lumi o făptură nouă răsări. Licăriri de soare îi mângâiau privirea, gene de speranță îi scăldau amintirea. Un trup fluid de raze, un chip de înger blând, prințesa Curcubeu, i-au spus toți într-un gând, care a crescut regină și acum domnește mândră peste tărâmul său, numit de ea acasă. Acasă ești și tu, cel care acum ascultă. Acasă în Curcubeu, prințesa Curcubeu are grijă de tine și te iubește sincer, chiar ca pe al său suflet. Iar când cerul tresare, în rogvaivul nou,
Tu știi că ea e acolo și îți cântă în si bemol. Și totodată știi că da, voi chiar puteți trăi fericiți până la adânci bătrâneți. Ce este deci acasă? Are cineva un răspuns? Acasă. Un loc? Un fapt? O stare? Un gând? O imagine? O amintire? O persoană? O melodie? O iubire? Poate o idee pe care o purtăm cu noi? În noi? Acasă? Cineva? Un prag? Un hop? O probă? O speranță? Un dor? Un vis? O iluzie? Filozofia unui cuvânt imaterial căpătând valențe de cochilie sufletească, nu-i așa? Eu mă gândesc, cum spun italienii și spaniolii, acasă. Ceea ce se poate traduce în funcție de context, atât prin acasă, cât și prin în drum spre casă, către casă. Prepoziția a arătând aici direcția și sugerând totodată o stare de mișcare. Poate că tot așa, al meu acasă se definește în fapt printr-o perpetuă mișcare către casă, înspre casă, ceea ce poate prinde rădăcini chiar și în mobilitate, nefiind nevoie de un loc sau de o definiție unice, clare și de nestrămutat. Cum ar fi ca al meu acasă să fie tocmai căutarea, respectiv găsirea de noi și noi case pe care să le pot numi pe rând sau poate chiar și simultan acasă. Și nu e puțin lucru să te poți mula și integra în atât de multe case și să găsești în fiecare o fărâmă de acasă pe care să o porți cu tine, care să te poarte cu sine. Iar când scriu aceste rânduri, și chiar și acum când le citesc, îmi vine în minte formularea folosită de un prieten întrebat cum ar rezolva el diferite probleme. Găsim soluții, spunea el mereu. Iar eu râdeam și îl întrebam, de ce nu spui căutăm soluții? Ești așa de sigur că le vei și găsi? Am înțeles între timp, proiectat într-o vie interculturalitate pe care o trăiesc, respir și o propag la rândul, ca simpla căutare de răspunsuri la diferite întrebări sau provocări ale vieții în locuri, stări, culturi sau grupe de oameni diferite, echivalează deja cu o găsire, sau mai bine spus cu o regăsire. Regăsirea de sine. Iar asta pentru mine este acasă.
Ai avut vreodată senzația că zbor fără aripi? Un zbor ideal, metafizic, absolut? Ai sperat vreodată ce nici nu-ți imaginai că există? Ai visat vreodată materia descompusă mirosind a flori de levănțică sau soarele negru bucurându-te? Ai vrut vreodată să mori? Să uiți de toți și toate? Să uiți chiar și de tine? Ai știut când te-ai născut că viața e un dar divin? Sau că moartea e firescul răspuns la anii ce-ți scapă de sub control, împovărându-te? Unde se naște nemurirea? Și unde moare absolutul? Ce ne dă voie să respirăm și cine ne asigură că într-o zi nu ne vom sufoca de propriul nostru aer? Pentru ce existăm? Pentru ce respirăm? Pentru ce scriu acum aceste rânduri fără noimă, când chiar aerul meu se pierde undeva între stern și rana imaginară a sufletului meu cu puls încetinit? Oare de ce pun atâtea întrebări? Nu știu că toate au același răspuns? De ce ne-am născut? Chiar și ochii aud câteodată. Aud imaginea de dincolo de retină, din spatele retinei. Imaginea clară a unui adevăr mult prea concret pentru a putea fi văzut. Cuvintele încă privesc contrapagina iubirii. Gândul este deja acolo, întregind simbioza poetică. Chin de idei, răspunsul unui refugiu virtual, ecoul de după eco. În spatele muntelui, ca în spatele unei oglinzi, nu știi niciodată ce se ascunde. Cealaltă lume, ca un alt labirint, o antilume, o antimaterie. Poate și visul s-a împlinit de mult acolo, iar cel ce poartă visul ne poartă de fapt pe noi, ca pe el însuși. Vântul schimbării întâmpla timpului meu. Dansăm îmbrățișați pe străzile eului meu. Vis de perfecțiune peste umbra mea. Cine ești? Mă întreabă metaeul. Parfumul necunoscutului, noua mea imagine. Pupila mea ascultă mirosul eliberării. Eliberare de păcat, eliberare de sens, simbioză riscantă peste puterea mea. Conștient, dorit, intenționat, întâmplător, preconștient, negocierea continuă în culisele mitului meu. Polifonie de sentimente în prolog, subconștient, inconștient, culoarea viitorului strigă puternic, încotro! Femeia din mine alargă spre finalitate. Creatori de dragoste suntem, când ne privim în oglindă și ne vedem sufletul răsfirat pe umărul celuilalt. O evă zămislită din coasta lui
subjugat surâsului Evei, preluat de la Mona Lisa, chiar înaintea propriei nașteri. Creator de dragoste suntem, când cântărindu-ne privirile una într-alta, ajungem să înțelegem cum e cu imponderabilitatea și cu imaginea ei răsturnată. Plutește în spațiu pensula surâsului, davinciană pupila ta, sprijinindu-se pe colțul tabloului neterminat, căutându-mă frenetic prin clar-obscurul, suspendat chiar și el în eter. Creator de dragoste suntem, când peste lumea întreagă aruncăm o privire, iar ea se întoarce cu însăși lumea întreagă la ureche, regăsită după secole de rătăcit prin beznă și neant, în îmbrățișarea câmpurilor noastre vizuale. Mă privești cu sufletul, iar eu te întreb, nu-i așa că dacă nu m-ai fi găsit la începutul lumii, nu ai fi avut acum motiv să mă cauți?